Era luna august a anului 1980. Câmpia nesfârșită a Bărăganului se întindea sub vălul nopții. O cursă lungă, de peste 3000 de kilometri. Noapte adâncă. Liniște deplină. Andrei Olteanu conducea un tir diesel masiv pe drumul de stepă. De 15 ani își trăia viața la volan. Avea fața bătută de vânt și arsă de soare, mâinile aspre, pline de bătături, iar spatele îi era înțepenit și dureros de la miile de ore petrecute în scaunul șoferului. Pe scaunul din dreapta sfărăia zgomotos partenerul său, Romică Vasile, un bărbat de 33 de ani, al doilea șofer, prieten și tovarăș de drumuri lungi. Transportau piese de schimb pentru uzina de tractoare. 3000 de kilometri de drum în total. Planul ardea. Nu aveau voie să întârzie. Era aproximativ ora 3 dimineața. August. Zăpușeala cumplită a zilei se mai domolise, dar pământul încă respira căldură. Farurile decupau din întuneric bucăți de asfalt vechi și prăfuit. În stânga și în dreapta, beznă totală. Nici o luminiță, niciun suflet de om. Doar vântul care vuia în iarba uscată și greierii care țâriau monoton, hipnotic. Andrei și-a aruncat privirea pe bord. Indicatorul de combustibil era pe 0, iar becul roșu ardea cu o încăpățânare alarmantă. Mai putea trage de ea vreo 50 de kilometri, poate 60 cu noroc, dar nu mai mult. Trebuia să alimenteze urgent. Următoarea stație mare era abia peste 70 de kilometri. Nu aveau cum să ajungă până în centrul raional. Andrei și-a amintit brusc. Parcă era o stație veche, uitată de lume, undeva în mijlocul drumului național, care pe vremuri lucra non-stop. Trecuse pe acolo acum vreo 3 ani. Dacă nu cumva s-a închis între timp. După 15 minute de tensiune, a zărit luminile. O firmă ștearsă, abia lizibilă, Peco NR 47. 2 stâlpi de iluminat. Unul dintre felinare clipea intermitent, gata să se stingă. Clădirea era joasă, din cărămidă. O copertină simplă deasupra pompelor. 2 pompe vechi, una pentru benzină, alta pentru motorină. Alături, o clădire cu 2 etaje, un fel de cămin muncitoresc. Andrei a tras de volan, a ieșit de pe drumul principal, a parcat și a oprit motorul. Liniștea i-a acoperit instantaneu. Doar vântul, doar câmpia. Doar greierii. Romică s-a trezit, și-a frecat ochii și a căscat prelung. Am ajuns? Nu, e o benzinărie. S-a terminat motorina. Au coborât din cabină, s-au dezmorțit. Spatele le era țeapăn după 8 ore de condus fără oprire. Andrei s-a apropiat de clădire. Fereastra casei demarcat lumina cu o lumină galbenă, slabă. Dincolo de geam stătea o tânără, cam de vreo 28 de ani. Avea părul castaniu strâns într-o coadă, o față vizibil obosită, ochi buni, dar stinși de o muncă nesfârșită. Andrei a ciocănit în geam. Tânăra a ridicat capul, l-a privit atent, l-a studiat o secundă, apoi a zâmbit obosit. Bună seara! Alimentați? Bună seara! Da! Plinul! Ea a apăsat câteva butoane. Pompa a început să huruie. Andrei s-a întors la mașină. Romică deja desfăcea bușonul rezervorului, fuma și privea spre clădire. Ciudat loc în mijlocul pustietății, a mormăit Romică. Cine naiba vine pe aici? Doar noi, tiristii. Și noi rar, mai ales noaptea. Au alimentat vreo 10 minute. Andrei urmărea contorul. Romică și-a terminat țigara, a aruncat mucul și l-a strivit cu talpa. Rezervorul s-a umplut. Andrei a înșurubat bușonul și a mers la casă să plătească. Fata număra banii, nota ceva în registru. Avea un scris ordonat, caligrafic. 380 de lei. Andrei a scos portofelul, a numărat bancnotele. I le-a întins. Mulțumesc. Drum bun să aveți. Andrei a dat din cap, a vrut să plece, dar brusc s-a oprit și a întrebat. Sunteți singură aici noaptea? Fata a ridicat ochii, a tăcut o clipă, apoi a răspuns încet. Nu sunt singură. Suntem 3. Lucrăm în ture. Și paza? A demisionat acum 4 luni. Și n-au găsit pe nimeni altcineva. Nu au găsit? E pustiu aici. Cine să vină? Salariul e de 1100 de lei. Cazare în cămin.
Tura de 15 zile. Andrei a dat din cap. A înțeles. Loc izolat. Bărbații nu vor să vină. Au rămas doar fetele singure. Din spatele unei uși a ieșit o a doua fată, tot cam de 28 de ani. Păr blond până la umeri, ochi albaștri, o figură plăcută, dar la fel de obosită, cu cearcăne adânci sub ochi. Irina, iar nu curge apa. A spus ea, apoi l-a observat pe Andrei și s-a rușinat. Vai, scuzați-mă, nu am știut. Prima fată, Irina, l-a strigat brusc pe Andrei, cu o nuanță de disperare în voce. Așteptați. Vă pot reține un minut? Andrei s-a oprit. Sunteți șofer de cursă lungă? Da. Mergeți departe? La Brașov. Mai avem vreo 3000 de kilometri. Vă grăbiți? Marfa e urgentă, dar o oră-două mai suportă. Irina a schimbat o privire cu fata blondă. Aceasta a încuvințat abia perceptibil. Avem o problemă mare, a început Irina. Mâine dimineață, la ora 7, vine cisterna cu combustibil. Cisterna e plină. 12 tone de motorină. Trebuie descărcată. Furtunurile sunt extrem de grele, fiecare are vreo 20 de kilograme. Robineții de la cisternă sunt înțepeniți, vechi, abia îi urnești în 2 oameni puternici, iar noi, în 3 fete, nu facem față. Vorbea rar, își alegea cuvintele cu grijă, de parcă se temea de un refuz. Înainte aveam un administrator, domnul Ivan, el ne ajuta. Apoi l-au transferat la centru, au adus un paznic. Nea Grigore ne ajuta și el, dar acum 4 luni și-a dat demisia. A zis, e departe, e frig, e urât. A plecat. De atunci n-au mai găsit pe nimeni. Au trimis 2 bărbați, au lucrat o săptămână și au fugit. Zic că e pustietate, e stepă, singurătate. Fata blondă a adăugat în șoaptă. Suntem eu, Irina și Iulia, e a 3-a noastră colegă, e la depozit acum. Noi 3. Ultima dată când am încercat să descărcăm singure, acum 2 luni, am scăpat furtunul. S-a vărsat motorină peste tot. Era să luăm foc. Nea Simion, șoferul cisternei, ne-a certat rău, a zis, nu se mai poate așa. E periculos, muriți aici. Irina a făcut un pas mai aproape, privindu-le pe Andrei direct în ochi. Dacă ați putea rămâne până dimineață să ne ajutați la descărcare, vă plătim. Avem 200 de lei. E mult pentru noi, dar îi găsim, îi strângem. Și vă facem următoarea alimentare gratuită. 40 de litri. Pe cuvânt. Vorbea repede, agitată, de parcă îi era frică să nu o refuze înainte de a termina. Avem camere. În cămin, la etajul 2. Sunt curate. Așternuturi proaspete. Chiuveta merge. Toaleta. Ei bine, cu apa sunt probleme, dar dimineață o reparăm cumva. Vă dăm de mâncare. Avem mâncare gătită, ceai, pâine, tot ce avem. Andrei tăcea, privindu-le. O privea pe Irina serioasă, reținută, dar acum aproape implorând. O privea pe cea blondă zmoale, timidă, disperată. Privea spre ferestrele etajului 2, unde ardea lumina, acolo era a 3-a fată, Iulia. 3 femei singure în mijlocul bărăganului, într-o benzinărie părăsită de bărbați. Rezistă de 4 luni din ultimele puteri, trag totul singure. Nu au unde să se ducă. Nu au pe cine să cheme. Doar să spere la mila șoferilor ocazionali. Le e greu. Le e al naibii de greu. Așteptați un minut, mă sfătuiesc cu colegul. A ieșit afară. Romică stătea lângă camion, își termina țigara. Auzi, Romică, e o situație. Fetele ne roagă să le ajutăm. Mâine dimineață vine cisterna. Trebuie descărcată. Ele 3 nu fac față. Ne oferă 200 de lei și o alimentare gratuită. Romică a mijii ochii. În 3? Adică sunt doar femei acolo? Aha! Bărbații au fugit toți. Au rămas 3 casiere. Serios? Romică a clătinat din cap. Și cum se descurcă? Lucrează în ture de 15 zile. Romică a tăcut, a tras adânc din țigară, a scos fumul. Știi ce, Andrei? Hai să le ajutăm. Că nu suntem animale. 200 de lei nu ne strică.
Și motorina gratis e economie. Planul arde, dar plecăm dimineață, pe la ora 6, recuperăm până seară. Știi că eu pot să calc pedala. S-au întors la casă. Irina îi privea cu speranță. Bine, vă ajutăm. Când vine cisterna? La ora 7 dimineața. E în regulă. Unde putem dormi? În cămin, la etajul 2. Sunt 2 camere libere. S-a făcut. Irina a zâmbit. Pentru prima dată în toată conversația, a zâmbit sincer, cu căldură. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc mult. Eu sunt Irina. Irina Păun. Șefa de tură. Ea e Natasha. Natasha a lui Victor. Iar a treia e Iulia. Iulia Vintilă. E la depozit acum. Andrei. Andrei Viorel Olteanu. El e Romică. Romică Vasile. Îmi pare bine. Au urcat la etajul 2. Coridorul era lung, îngust. Uși de o parte și de alta. 6 camere. Irina a deschis 2 uși alăturate. Poftiți, alegeți. Așternuturile sunt în dulap. Chiuveta e în capătul holului. Toaleta tot acolo. Camerele erau mici. Un pat de fier, cu arcuri vechi, o masă de scris zgâriată, un scaun de lemn, un dulap cu 2 uși, fereastră spre câmpie, perdele decolorate de soare. Dar era curat. Mirose a prospețime și a detergent ieftin. Pe masă stătea un ziar vechi, de ieri, și o scrumieră. Cineva locuise aici, fumase, citise, apoi plecase. Andrei și Romică și-au dus gențile, și-au scos lucrurile. Romică s-a trântit pe pat. Arcurile au scârțit prelung. Auzi, chiar e ciudat. 3 femei singure în stepă, fără pază. Cum rezistă ele aici? Rezistă, se pare. Ce să facă? E de muncă. Muncă. Da. Noi măcar suntem 2, avem familii în oraș. Dar ele? Stau 15 zile aici, apoi 15 acasă. Și tot așa, an după an. Banii sunt necesari. 1100 de lei. Nu e rău pentru vremurile astea. Plus cazare gratis. Dar totuși, e înfricoșător să fii singură. E câmpie peste tot. Noaptea poate opri oricine. Andrei a dat din cap, se gândea la același lucru. 3 femei noaptea, pe drumul național, fără protecție. E riscant. E chiar periculos. Dar ce să faci dacă nu e altă muncă? Dacă ai nevoie de bani, înduri. În ușă s-a auzit o bătaie ușoară, timidă. Intrați. Ușa s-a crăpat. În prag stătea o fată tânără, de vreo 26 de ani. Păr șaten, scurt, față rotundă, ochi mari, căprui. Părea foarte rușinoasă. Bună seara! Eu sunt Iulia. Irina m-a rugat să vă chem. Cina e gata. Mulțumim. Coborâm imediat. Iulia a dat din cap, a vrut să plece, dar Romica a întrebat-o. Și tu lucrezi tot aici? Da, la depozit. Țin evidența, fac inventarul, preiau marfa și mai țin locul la casă când Irina sau Natasha sunt ocupate. Și de mult timp? De 2 ani. Am venit imediat după școală, nu erau alte locuri. La noi în sat nu e de muncă, aici măcar e ceva. Și nu vrei să înveți mai departe? La o școală tehnică, la facultate? Iulia a oftat adânc. Vreau. Foarte mult. Visez să devin contabilă sau economistă. Dar nu am bani. Și, cel mai important, nu le pot lăsa pe Irina și pe Natasha. Le-ar fi foarte greu fără mine. În 2 nu s-ar descurca deloc. Romica a dat din cap. A înțeles. Fata se sacrifică, rezistă din loialitate, nu pleacă, nu-și lasă prietenele la greu. Haideți la masă. Au coborât. Sala de mese era la parter, micuță. 3 mese. Scaune vechi. Pe pereți, afișe vechi de protecția muncii. Ferestrele dădeau spre câmp. O masă era pregătită. Mușama roșie cu pătrățele albe, farfurie meailate, albe cu margine albastră, linguri de aluminiu. O oală mare cu ciorbă, o farfurie cu pâine neagră de casă, tăiată feligroase, unt într-o solniță, ceai într-un ceainic mare, tot emeailat. Irina punea ciorba în farfurii, Natasha tăia pâinea, Iulia așeza cănile. Luați loc,
Luați loc, nu vă sfiți. Andrei și Romică s-au așezat, fetele s-au așezat vis-a-vis. Ciorba era fierbinte, dreasă bine. Carne, cartofi, legume, smântână de casă. Pâinea era proaspătă, coaptă de ele. Ceaiul tare, dulce. Au mâncat în tăcere primele minute, erau flămânzi. Nu mâncaseră nimic cald toată ziua, doar gustări pe fugă. Romică a terminat a doua farfurie. Sărut mâna pentru masă. E grozavă. Natașa a zâmbit timid. Să vă fie de bine. Ne bucurăm. De mult n-am mai avut oaspeți. De cât timp lucrați aici? A întrebat Andrei. Irina a răspuns. Eu de 3 ani. Am venit în 77, după divorț. Nu aveam unde să mă duc. Mama e bolnavă, aveam nevoie de bani pentru ea. M-au angajat casieră. Și eu tot de 3 ani, a spus Natașa, sorbind din ceai. Soțul m-a părăsit. Am rămas cu fetița, are 6 ani acum. Trebuie să o hrănesc, să o îmbrac. M-au primit aici. Programul de ture mi-a convenit. 15 zile muncesc, 15 stau cu ea. Iar eu de 2 ani, a oftat Iulia. După școală nu m-au primit nicăieri. Nu aveam dosarul complet, nu mi-au dat recomandare. Am venit aici, m-au luat fără întrebări la depozit. Andrei asculta și punea cap la cap imaginea. 3 femei, fiecare cu necazul ei. Fiecare cu motivul ei de a ajunge aici, în stepă, într-un peco uitat de lume. Irina cu mama bolnavă, medicamente scumpe, nevoie de bani. Natașa, mamă singură, soț dispărut, pensie alimentară inexistentă. Iulia, fără educație, fără relații, fără șanse. S-au adunat aici și au rămas blocate. Nu pot pleca. Se agață de locul ăsta pentru că altceva nu au. Și administrator ați avut? A întrebat Romică, rupând o bucată de pâine. Am avut. Pe domnul Ion. Un om bun, ne ajută mult, dar l-au transferat la centrul raional. L-au făcut șef de stație mare, nu a putut refuza avansarea. Iar paznicul, Nea Grigore, era pensionar, muncea ca să mai adauge ceva la pensie, dar acum 4 luni a plecat. A zis, e frig, e departe, e plictiseală mare. Nevasta e bolnavă, nu vreau să o las singură. Îl putem înțelege. Și alții noi nu angajează? Irina a zâmbit amar. Au trimis 2. Unul a rezistat o săptămână. Al doilea, 3 zile. Zic că nu e viața aici, doar singurătate, stepă și nimeni în jur. Au plecat. Șefii au ridicat din numeri. Au zis, lucrați voi deocamdată așa, o să găsim noi pe cineva, o să trimitem. Natașa a adăugat încet, privind în cana cu ceai. Dar nu vor găsi. Cine să vină aici? Salariul e mic, stai în cămin, condițiile sunt grele. Tinerii nu vor, bătrânii nu mai pot. Andrei a dat din cap. A înțeles perfect. Era o fundătură. Un cerc vicios. Fetele rezistau, dar cu fiecare zi le era tot mai greu. Și de ce nu închid benzinăria? A întrebat Romică. Irina a ridicat din numeri. Au vrut. Acum 1 an a venit o comisie, s-au uitat, au zis, o închidem. Dar s-au răzgândit. Au spus că nu se poate. Următoarea stație e la 100 de kilometri. Șoferii de tir nu ar ajunge, ar rămâne în pană, ar fi accidente. Așa că ne-au lăsat să funcționăm. Dar ne-au pus condiții. Iulia a completat. Să avem grijă de echipament, să reparăm totul la timp, să ținem actele perfect, altfel ne închid. Și vă descurcați? Până acum, da. Irina a oftat adânc. Dar cu fiecare lună e tot mai greu. Ceva se strică, curge, crapă. Noi reparăm cum putem. Dar nu suntem nici mecanici, nici electricieni. Cârpim și noi pe unde putem. După cină, fetele au strâns masa, au spălat vasele. Andrei și Romică s-au oferit să ajute, dar ele au refuzat categoric. Ce vorbiți? Sunteți oaspeți. Odihniți-vă. Mâine vă treziți de vreme. Au urcat în camere. Andrei s-a întins în pat, privea tavanul crăpat și se gândea la fete, la benzinărie, la viața lor. 15 zile în mijlocul câmpului. Fără bărbați, fără distracții,
fără viață reală. Muncă, somn, muncă. Și tot așa, în cerc. Apoi 15 zile acasă, o scurtă pauză să-și vadă rudele, să se odihnească, și înapoi aici, la izolare, an după an. 28 de ani. Cât mai pot duce așa? Irina rezistă de 3 ani. Natașa de 3, Iulia de 2. Cât vor mai rezista? Andrei nu știa, dar a înțeles un lucru. Aveau nevoie de ajutor. De un ajutor real, nu doar pentru o noapte, l-a descărcat cisterna, ci de un ajutor constant, serios. Dar cine să le ajute? Cine ar veni în Bărăgan, la 3 femei, într-o stație aproape părăsită? Nimeni. Toți vor fugi. Ca paznicii, ca administratorul. Toți vor pleca și le vor lăsa singure. A adormit repede, doborât de oboseală. Nu a visat nimic. L-a trezit Romică, bătând în ușă. Andrei, scoală. E ora 6. Andrei s-a ridicat, s-a spălat pe față cu apă rece. Apa curgea un fir subțire, abia picura. S-a îmbrăcat și a coborât. În sala de mese masa era deja pusă. Mămăligă caldă cu brânză, pâine, unt, ceai în cănile de email. Irina, Natașa și Iulia stăteau la masă, așteptându-i. Bună dimineața! Luați loc, mâncați. Au mâncat în tăcere. Mămăliga era fierbinte, sățioasă. Pâinea proaspătă. Cisterna ajunge curând, a spus Irina, uitându-se la ceas. Cam în 30 de minute. Andrei și-a golit cana, s-a ridicat. Hai să ne pregătim, Romică. Cisterna a sosit fix la ora 7. Un camion bucegi vechi, verde, cu benat ocită și cisterna lucioasă în spate. Șoferul a coborât un bărbat pe la vreo 50 de ani, groi, miustăcios, cu o salopetă pătată de ulei și cizme de cauciuc. Salutare, fetelor! V-am adus marfa. 12 tone de motorină. Bună dimineața, Nea Simion. Descărcăm? Hai! Dar cine vă ajută? Unde-s bărbații? Uite-i, Irina a arătat spre Andrei și Romică. Șoferi de cursă lungă, au rămas peste noapte, au fost de acord să ne ajute. Nea Simion i-a măsurat din priviri. A dat din cap aprobator. Bravo! Măcar cineva, că fetelor le e tare greu singure. Descărcarea a durat 3 ore. Muncă grea, murdară. Furtunurile erau groase, din cauciuc masiv, grele de îți rupeau mâinile, 20 de kilograme fiecare bucată. Robineții erau înțepeniți de rugină și praf. Andrei abia îi rotea, transpirația curgându-i și roaie. Combustibilul curgea încet, cu un bolborosit înfundat, mirosul de motorină intra în haine, în piele, în păr. Nea Simion dirija operațiunea. Andrei și Romică cărau furtunurile, deschideau gurile de vizitare, verificau nivelul în rezervoarele subterane cu joja lungă. Fetele ajutau și ele. Natașa nota indexul contoarelor. Iulia căra apă și cârpe. Irina supraveghea totul, verifica foile de parcurs. Pe la ora 10 au terminat. Nea Simion a plecat, claxonând scurt. Andrei și Romică s-au spălat cum au putut. Irina a venit la ei cu banii în mână. 2 hârtii roșiatice de 100 de lei. Vă mulțumim din suflet. Ne-ați salvat. Chiar ne-ați salvat. Nu-i pentru ce. E treabă simplă pentru noi, dar pentru voi e mult. Fără noi nu v-ați fi descurcat. De fiecare dată ne chinuim. Și dezvine cisterna? O dată pe lună. Uneori de 2 ori, dacă e trafic mare. Andrei și-a imaginat. În fiecare lună ele așteaptă camionul ăsta blestemat. În fiecare lună încearcă să-l descarce în 3, își rup spatele, se chinuie. De 4 luni trăiesc așa. Auziți, dar de ce nu vă dați demisia? Vă găsiți altceva în oraș. Fetele s-au privit între ele. Irina a oftat. Nu am unde să mă duc. Am mama bolnavă în satul vecin. Îi trimit tot salariul. Aici iau 1100 de lei. În oraș, fără școală, doar femeie de serviciu m-aș putea angaja. Și acolo e 700. Nu ne-ar ajunge. Eu am fetița mică, a spus Natașa încet. Are 6 ani, stă cu bunica. Fostul soț nu plătește nimic. A fugit. Aici măcar e stabil. 15 zile muncesc,
15 stau cu copilul. Iar eu, Iulia s-a bâlbâit. Eu nu vreau să le las. Dacă plec eu, singură, lor le va fi și mai greu. În 3 măcar ne ținem una de alta. Andrei a tăcut. A înțeles. Fiecare avea motivul ei, durerea ei și nicio cale de ieșire. Bine, noi trebuie să plecăm. Aveți grijă de voi. S-au urcat în tir, au pornit motorul, au ieșit la șosea. Andrei a călcat accelerația, stepa a început să curgă pe lângă geamuri. Știi, măi Andrei, a spus Romică după jumătate de oră. Mie milă de ele. Da. Și mie. Bărbații le-au lăsat baltă. Se mai întâmplă. Romică a tăcut, privind pe geam. Andrei conducea mașinaria, dar gândul îi zbura la cele 3 fete din benzinărie. La Irina cu mama bătrână, la Natașa cu fetița, la Iulia care nu-și trădează prietenele. La cum trăiesc ele, izolate, câte 15 zile închise în mijlocul câmpului. Singure. Le e greu, îngrozitor de greu, dar rezistă. Andrei s-a gândit la asta toată ziua. Își amintea fața obosită a Irinei, zâmbetul timid al Natașei, ochii mari ai Iuliei. Și a înțeles, se va întoarce. Nu știa de ce. Nu știa ce le va spune. Dar știa că se va întoarce. O lună mai târziu, Andrei trecea din nou pe același drum. Tot cu Romică, tot cursa Constanța-Brașov. Era aproape miezul nopții. Andrei își calculase special traseul, își potrivise timpul ca să treacă pe la Peconr 47 noaptea. Auzi, a zis Romică, de ce tragi de volan? Trebuia să mergem drept. Benzinăria e aproape. Cea de data trecută. Intrăm. De ce? Avem rezervorul plin. Verificăm ce fac fetele. Poate au iar nevoie de ajutor. Romică a mijit ochii, apoi a râneit. Am înțeles. Hai să intrăm. Au virat spre stație. Aceleași lumini chioare, aceeași firmă. Totul ca acum o lună. Andrei a intrat în clădire. La ghișeu stătea Natașa. Când l-a văzut, a sărit de pe scaun. Domnul Andrei. Ați venit. Am venit. Ce mai faceți? Bine. Irina. Vino repede. A venit domnul Andrei. Din camera din spate a ieșit în fugă Irina. Fața i s-a luminat de o bucurie sinceră. Nu pot să cred. Credeam că nu vă mai vedem. Am zis să trec să văd ce faceți. Sunteți bine? Mulțumim. Ne ținem bine. Andrei le privea fețele obosite, dar acum radiind de bucurie, ochii în care licărea speranța, și a înțeles, nu doar a trecut să verifice. S-a întors pentru că trebuia să se întoarcă. Andrei Viorel Olteanu se născuse în 1943. Tatăl murise pe front în 44. Mama l-a crescut singură, muncind în fabrică. Andrei terminase 10 clase, apoi școala profesională de mecanici auto. În 62 s-a angajat la autobază ca ajutor de șofer. În 65 a luat carnetul. A fost șofer pe autobuz, apoi a trecut pe camioane. Cursă locală. În 68 s-a însurat. Soția, Mariana, avea 20 de ani, el 25. S-au cunoscut la un bal, au dansat, s-au îndrăgostit. În 71 s-a născut fiica lor, Anca. Andrei era fericit, muncea mai mult, trebuia să hrănească familia. A trecut pe tiruri, pe curse lungi. Salariul era mai mare, dar dormea pe drumuri. Acasă ajungea o dată pe săptămână, uneori mai rar. Căsnicea a început să scârțuie. Mariana se plângea că e singură, că fata nu-l vede. Andrei promitea. Încă un an, 2, strângem de un apartament și mă mut pe curse locale. Dar anii treceau. Nimic nu se schimba. Mariana a obosit să aștepte, a găsit pe altcineva. Un bărbat care venea acasă în fiecare seară. În 77 au divorțat. Fără scandal. Apartamentul i l-a lăsat Marianei și fetei. Andrei și-a închiriat o cameră într-un cămin de nefamiliști. 120 de lei pe lună. Un pat, o masă, o noptieră. Pe fiica s-o vedea rar. Anca creștea, se îndepărta. La 17 ani devenise aproape o străină. Politicoasă, dar rece. Acum, la 37 de ani,
Andrei era divorțat, fiica era mare, trăia într-un cămin, muncea pe tir, câștiga bine, vreo 3.000 de lei, punea deoparte. Dar pentru ce? Nu avea nevoie de casă, era singur. Familia nu mai exista, sensul dispăruse. Trăia mecanic, muncă, drum, somn, mâncare. Nu simțea nimic. Doar un gol imens, un frig interior și o singurătate cu care se obișnuise, dar de care obosise cumplit. Și dintr-o dată, benzinăria asta. 3 femei singure, neajutorate. I-au cerut ajutorul. El le-a ajutat, s-a întors și a înțeles. Au nevoie de el. Vor să-l vadă. Îl așteaptă. Era ceva nou, ciudat, neobișnuit, dar plăcut. Andrei și Romică au început să oprească la stație regulat. O dată pe lună, uneori de 2 ori. Își planificau special traseele prin Bărăgan, prin dreptul stației 47. Ajutau la venirea cisternei, descărcau, cărau furtunurile, învârteau robineții. 3 ore de muncă grea, dar necesară. Reparau ce se strica. Și se stricau multe. Ba curgea o țeavă, ba făcea scurcircuit vreun fir, ba pompa se bloca. Schimbau becurile, vopseau gardul, reparau acoperișul după ploi. Le duceau pe fete în oraș la cumpărături sau la doctor. Natașa mergea la fetiță, o ducea Andrei. Iulia mergea la părinți, o ducea Romică. Le aduceau bunătăți din curse. Fructe, pepenii, struguri dulci, bomboane, turtă dulce. Fetele îi primeau ca pe cei mai dragi oameni. Pregăteau cine copioase, puneau masa, le povesteau noutățile din zonă. Încetul cu încetul, Andrei le cunoștea mai bine. Irina zdură la exterior, dar fragilă înăuntru. Ținea stația în spate, făcea rapoartele până noaptea târziu. Cu șefii vorbea tăios, nu se lăsa călcată în picioare, dar obosea de moarte. Andrei o vedea uneori stând singură seara, privind pe geam la stepă, tăcută. Odată a întrebat-o: "La ce te gândești?" Irina a oftat: "La viață. La cum s-au așezat toate. Am 28 de ani. Ar fi trebuit să am soț, copii, o casă. Și eu sunt aici, în câmp, singură." "Nu ești singură. Natașa, Iulia, sunt aici. Nu e același lucru. Înțelegi? Nu e tot una." Andrei înțelegea. Înțelegea al naibii de bine. În primăvara lui 81, la stație a venit o comisie de la Trustul Județean de Combustibili. Control planificat. O dată pe an. Andrei și Romică erau chiar acolo. Îl ajutau pe Nea Simion cu cisterna. Comisia a venit cu o Dacie 1300 neagră. Au coborât 3 inși. Șeful, un bărbat la vreo 50 de ani, costum gri, ochelari cu ramă groasă, servietă sub braț. 2 ingineri mai tineri după el. Au inspectat totul: clădirile, pompele, rezervoarele, tabloul electric, instalația de apă. Au notat în carnețele, au făcut poze. Apoi s-au adunat în biroul Irinei și au înșirat hârtiile. Șeful a scos o listă și a citit monoton: funcționați fără pază de 4 luni. Încălcarea normativului 23. Funcționați fără personal tehnic. Încălcarea normativului 31. Echipament uzat. Termen de exploatare depășit. Necesită înlocuire. Instalația de apă e veche, curge. Pericol de infiltrații la rezervoare. Instalația electrică e praf. Cabluri cu izolație textilă, coapte. Pericol de incendiu. A ridicat ochii spre Irina. Rece. În total, 17 încălcări grave. Putem închide stația pe loc, avem toate motivele. Irina s-a albit la față. Stătea dreaptă, tăcută, strângând pumnii. Nu închideți. O să reparăm. O să facem totul. Dați-ne timp. Cu ce să reparați? Sunteți 3 femei. Nu aveți calificare, nu aveți scule, nu aveți materiale. Găsim noi o cale. Doar dați-ne un termen. Șeful s-a uitat la ingineri. A tăcut un moment. 3 luni. Până în iunie. Dacă nu remediați totul, închidem. Fără discuții. Mulțumesc. Comisia a plecat. Dacia neagră a dispărut într-un nor de praf. Irina a ieșit pe prispă, s-a așezat pe trepte și și-a acoperit fața cu mâinile. Umerii îi tremurau.
Natasha s-a așezat lângă ea, a îmbrățișat-o și a început și ea să plângă. Iulia stătea puțin mai departe, plângând în tăcere. Andrei s-a apropiat, s-a așezat lângă Irina. Ce trebuie făcut exact? Irina a ridicat capul. Ochii îi erau roșii, plini de lacrimi. Instalația de apă refăcută complet. Cablurile electrice schimbate toate cu unele noi. Gardul vopsit. Echipamentul verificat și reglat. Actele puse la punct. 17 puncte. 3 luni. A râs amar. Nu terminăm. Niciodată nu terminăm. În 3. Fără bani, fără meșteri. Andrei a tăcut o clipă, apoi a spus hotărât. Terminăm. Irina s-a uitat la el uluită. Ce? Terminăm. Apa și curentul le fac eu. Am mâini, am cap. Mă pricep. Gardul îl vopsește Romică. La echipament îl chem pe Nea Simion. E mecanic bun, o să ne ajute. Cu actele vă descurcați voi. Irina îl privea și nu-i venea să creadă. Dar de ce? De ce faceți asta? Nu suntem rude. Nu ne sunteți datorii cu nimic. Suntem străini. Andrei s-a gândit. Bună întrebare. De ce? Pentru că îi e milă de ele? Da. Pentru că nu poate pri cum se chinuie? Da. Pentru că nimeni altcineva nu le va ajuta? Da. Dar, mai presus de toate, pentru că trebuie. Pur și simplu trebuie să nu lași oamenii la greu. E corect. E omenește. Pentru că ele sunt bune. Pentru că stația asta e necesară dacă o închid, rămâne o gaură de 100 de kilometri, vor fi accidente, vor suferi oameni. Pur și simplu trebuie, Irina. Nu vă lăsăm. Andrei s-a ținut de cuvânt. A început să vină în fiecare săptămână. Uneori cu tirul, când cursa trecea pe acolo, alteori se învoia, își lua zile libere, se urca în vechea lui Dacia 1300, pe care o cumpărase recent ca să nu depindă de cursele de serviciu, și conducea până în inima Bărăganului, la stația NR47, la fetele care așteptau salvarea. A început cu instalația de apă. Treaba s-a dovedit mai complicată decât crezuse. Țevile erau vechi, din anii 50, mâncate de rugină. Pe alocuri erau ciuruite, apa mustea prin pământ. Trebuiau schimbate tronsoane întregi. Andrei a mers în orașul cel mai apropiat, a căutat țevi prin magazinele de materiale de construcții. Nu a găsit nimic. Era criză de materiale. Vânzătoarea a ridicat din numeri. Nu avem și nici nu primim. Nu e pe stoc. Andrei nu s-a lăsat. A mers la un depozit de fiare vechi, a vorbit cu gestionarul. Acela a scormonit prin mormane, a găsit vreo 10 metri de țeavă veche, dar încă bună, fără rugină adâncă. Ia-le cu 10 lei metrul. Andrei le-a cumpărat, le-a legat pe portbagajul Daciei și le-a adus. A început să taie cu flexul. Scânteile zburau în toate părțile. Suda cu electrozii, lipea cu lampa de benzină. Mâinile îi erau pline de arsuri și tăieturi, spatele îl durea îngrozitor după o zi de stat aplecat în șanțuri. Fetele ajutau cum puteau. Cărau sculele, țineau de țevi, îi dădeau la mână șuruburi, piulițe, coliere. Irina îi aducea apă rece. Andrei bea cu nesaț, își ștergea transpirația cu mâneca salopetei. Natasha gătea prânzul cartofi prăjiți cu ceapă, ciorbe acre, clătite. Îl striga din ușă. Domnul Andrei, haideți la masă. Andrei se oprea, mergea în sala de mese, mânca repede, tăcut, și se întorcea la treabă. Iulia îi ștergea fruntea cu o batistă umedă. Odihniți-vă puțin, faceți insolație. Nu e timp. Trebuie terminat. Lucra de la ora 7 dimineața până la ora 21 seara. Cât era lumină. După 2 săptămâni, apa a pornit. Curgea curată, rece, cu presiune, fără rugină. Fetele țopăiau de fericire. Irina l-a îmbrățișat pe Andrei, prima dată în tot acest timp. Mulțumesc! Nu vă imaginați ce înseamnă asta pentru noi. 2 luni am cărat apă cu găleata de la fântână, de la 100 de metri. Andrei a dat din cap stânjenit, s-a retras ușor. Nu era obișnuit cu îmbrățișările. E mare lucru. O țeavă. Dar mai rămânea curentul. Instalația electrică era un dezastru. Andrei a verificat totul. Cabluri vechi,
izolație coaptă, fire de izolate pe alocuri. Prizele făceau scântei când băgai ceva în ele. Întrerupătoarele se încingeau. Tabloul era antic, cu siguranțe fuzibile de ceramică, legate cu sârmă. Un scurtcircuit și ardeau ca șobolanii. Trebuia schimbat tot. Cabluri, prize, tablou, siguranțe automate. Cât costă toate astea? Vreo 1000, poate 1200 de lei. Fetele s-au sfătuit între ele, au mers în spate, au șușotit, s-au întors. Noi am pus mână de la mână. Câte 400 de lei fiecare. Uite, 1200. I-au întins banii. Bancnote mototolite, vechi. Se vedea că strânseseră de mult, leu cu leu, din salariul lor amărât. Andrei a refuzat. Lăsați, cumpăr eu. Nu! Și așa faceți prea multe. Gratis. Vă stricați zilele libere, timpul. Măcar materialele să le plătim noi. E stația noastră, răspunderea noastră. Andrei nu s-a mai contrazis. A luat banii. A înțeles. Pentru ele era o chestiune de demnitate. Nu voiau să fie miloage, voiau să contribuie, să-și plătească datoria. A mers la Brașov, unde magazinele erau mai bine aprovizionate. A cumpărat cablu de cupru cu izolație dublă, prize, întrerupătoare, siguranțe automate. Un tablou nou. A costat 1300 de lei. A pus 100 de la el. S-a întors și a început să schimbe totul. Muncă mai găloasă. Trebuia să tragă trasee noi, să spargă pereții pentru canale. Praful se ridica nori. Fetele cărau molozul, spălau pe jos. Andrei zidea cablurile în gips, monta prizele. Romică venea și el în weekenduri. În doi mergea treaba mai repede și mai vesel. Fetele îi hrăneau regește. Plăcinte cu varză, compoturi, totul de casă. Seara stăteau toți în sala de mese, beau ceai, ronțăiau covrigi și povesteau. Romică le spunea despre curse, despre drumuri, despre orașe, despre munte. Iulia l-asculta cu gura căscată, ochii îi străluceau. Ce mult aș vrea să văd și eu muntele măcar odată. O să-l vezi, obligatoriu. Te duc eu. Cândva. Eu nu scap de aici niciodată. Scadi, ai încredere în mine. Romică vorbea serios, o privea pe Iulia lung, cald. Andrei observa. Romică se îndrăgostea. De fata asta timidă, care visa să vadă lumea, dar se temea să-și lase prietenele. Iar Iulia, și ea roșea, lăsa privirea în jos, zâmbea pe furș. Ceva se înfiripa acolo, încet, ca un ghiocel prin zăpadă. Într-o lună, instalația a fost gata. Andrei a conectat tabloul, a ridicat siguranța. Țac! Lumina s-a aprins. Puternică, clară, fără să pâlpâie. Fetele au aplaudat. Ura! Avem lumină ca lumea. Mai rămânea gardul și revizia pompelor. De gard s-a ocupat Romică. Vopsea în fiecare weekend. Metru cu metru, cu vopsea albă. Răzuia rugina cu peria de sârmă, dădea cu grund, apoi vopsea. Iulia îi ținea companie, îi aducea apă, îl lăuda. Ce frumos iese, zici că e nou. Romică înflorea și vopsea cu și mai mult spor. La pompe a venit Nea Simion. Andrei l-a rugat. Omul a venit duminica. Gratis, a demontat mecanismele, le-a curățat cu petrol, le-a uns cu vaselină, a reglat contoarele. Acum mai țin, a zis el ștergându-și mâinile de ulei. Vreo 2-3 ani merg ceas. La final, Irina i-a întins un plic. Nea Simion, uite 500 de lei pentru muncă. Lăsați, măi fetelor, luați. Ați pierdut o zi de odihnă, familia vă așteaptă acasă. Nea Simion a luat banii. Nu s-a mai codit. Acasă avea 2 fete de crescut. Până la sfârșitul lunii mai, totul era gata. Apă, curent, gard, pompe, acoperiș reparat. Stația NR47 arăta ca o floare în deșert. Curată, îngrijită, funcțională. Andrei simțea o căldură în piept. Făcuse ceva important. Ajutase niște oameni pe care toți îi părăsiseră. Și recunoștința lor era sinceră, neprețuită. În ianuarie 1981, Andrei a venit singur. Romică zăcea cu o gripă urâtă.
Era ger, -20 de grade. Câmpia era un ocean alb de zăpadă. Andrei a intrat în benzinărie înghețat. Irina era de tură. Singur? Unde e Romică? Bolnav. Sunt doar eu. I-a adus ceai fierbinte cu lămâie. Andrei își încălzea mâinile pe cană. Irina s-a așezat vis-a-vis. Vă mulțumesc. Pentru ce? Că veniți. Că nu ne uitați. Știți, când ați plecat prima dată, am crezut că gata. Că sunteți ca toți ceilalți. Plecați și uitați. Dar v-ați întors. Și am înțeles că mai există oameni buni. Oameni care nu abandonează. Andrei a tăcut. Cuvintele ei l-au lovit adânc. Oameni care nu abandonează. El nu abandonase stația. Dar acasă fusese abandonat. Când s-a întors la Brașov după cursa aia, a găsit apartamentul gol. Mariana plecase definitiv. Divorțul s-a pronunțat rapid. El s-a mutat la Cămin. Acum nu mai avea nimic. Doar o cameră goală și drumurile. Și stația asta din Bărăgan. Încet, încet, stația devenise acasă. Acolo îl așteptau. Acolo îl întrebau de sănătate. Acolo se simțea util. Îi povestise Irinei despre divorț, despre singurătate. Ea l-ascultase și îi spusese: și eu am crezut că viața s-a terminat după divorț. Dar nu e așa. Poate începe ceva nou. Ceva mai bun. Se priviseră lung atunci și Andrei simțise că ea nu vorbește doar la modul general. În primăvara lui 82, Andrei a luat decizia. Și-a dat demisia de la întreprinderea de transport internațional. S-a angajat la o autobază locală, pe curse scurte, în zona Bărăganului. Salariul era mult mai mic, 2000 de lei în loc de 3500, dar era aproape. Putea ajunge la stație în fiecare seară. Într-o seară de iunie, a intrat în biroul Irinei. Era singură. Irina, vreau să vorbim. Ea s-a oprit din scris, l-a privit atent. Am 38 de ani. Sunt divorțat. Nu am casă, stau la cămin. Câștig mai puțin acum. Nu sunt un partidă. Știu asta. Irina tăcea, cu ochii mari. Dar te iubesc. Nu știu când s-a întâmplat. Poate când descărcam cisterna aia. Poate când am văzut cât de tare lupți. Dar vreau să fiu aici. Cu tine. Tot timpul. Liniște. Doar vântul de afară. Apoi Irina a zâmbit printre lacrimi. Și eu te iubesc, Andrei. De mult timp. Îmi era frică să sper. S-au căsătorit în august. Fără nuntă mare, fără restaurante. O masă în curtea stației, cu Romică și Natașa martori. Au sărbătorit cu șampanie zarea și mâncare gătită de fete. Romică a ținut un toast. Pentru voi. Cine ar fi crezut? O pană de motorină a făcut o familie. Andrei s-a mutat definitiv la stație. S-a angajat oficial ca tehnician al PECO-ului. Salariul era mic, 1400 de lei, dar împreună cu al Irinei se descurcau. Locuiau în cămin, la etajul 2. O cameră mică, dar a lor. Anii au trecut. 1985, stația NR47 era cunoscută pe tot traseul. Șoferii știau. La Andrei și Irina găsești omenie. Lucrurile se așezaseră. Natașa s-a măritat cu un șofer de camion care oprise acolo, a plecat la oraș și a luat fetița. Trimitea scrisori pline de mulțumiri. Iulia, visul ei s-a împlinit. Romică a ajutat-o să intre la școala de contabilitate, i-a plătit căminul. A făcut naveta Brașov-Bărăgan 2 ani pentru ea. S-au căsătorit și ei, au avut 2 copii. Iulia a ajuns contabilă, așa cum visase. Andrei și Irina au rămas la stație. Nu au avut copii, medicii au spus că e prea târziu pentru Irina. A durut, au plâns, dar au acceptat. Au crescut stația. Au fost părinți pentru toți cei care treceau pragul, pentru Măriuca, fata Natașei, care venea în vacanțe, pentru copiii lui Romică. Într-o seară de august 1985, Andrei și Irina stăteau pe prispă. Soarele apunea roșu peste stepă. Ești fericit? L-a întrebat ea, punându-i capul pe umăr. Nu îți pare rău după bani? După cursele lungi? După libertate? Andrei a privit drumul, a privit stația care lumina în noapte,
A privit femeia de lângă el. Fericirea nu e în bani, Irina. Nici în kilometri. Fericirea e să știi că ai unde să te întorci și că cineva are nevoie de tine. Aici e casa mea. Luminile de la Peconr 47 ardeau statornic în noaptea Bărăganului, ca un far într-o mare de iarbă. Doi oameni se țineau de mână, mulțumiți. Destinul îi adusese împreună printr-o întâmplare, dar dragostea și munca îi ținuseră acolo. Și asta era tot ce conta. Mulțumesc pentru audiere. Abonează-te pentru a nu rata noile povești.